înțelege bine oricare river canabie, ești locul acesta. Dacă în vremea aceasta, spune Duhul Sfânt, mai ești în capul oaselor, dacă în vremea aceasta Elicaidus Canabiet mai poți sta în prezența ceea lui ce este viu în vecii vecilor, este harul, îndurarea și bunătatea Domnului care și-o arată în fiecare zi pentru tine. Elicaidus Canabiet și Meregodifer. Dar vreau, spune Domnul, să înțelegi bine. Eu sunt un Dumnezeu Sfânt. Elicaidus Canabie. Așa vreau să fii și tu. Sfânt și drept. Elicaidus Canabie. Fiindcă deseori Ligaidus Canaureșe Merebel. Haina ta ți-ai pătat-o. Cugetul Ligaidus Canabie și inima, spune Domnul, Ligaidus Canarișana Godifel, dar sângele sfânt a mai curs, a mai spălat și a mai curățit, a mai labile canalobe Godifel, Ligaidus Canavili Ghinifal, dar vreau să iei bine seama la viața și la trăirea ta, fiindcă Ligaidus Canabie și Menegodifalt, destui în vremea aceasta mă sujez doar de pe buze, au formă de evlavie. Ligaidus Canabie! Și mulți mi-au întors spatele, spune Domnul. Vreau ca tu să fii treaz în vremea aceasta. Vreau să lupți! Nu abandona lupta! Chiar dacă adeseori se săpare încercările grele, chiar dacă adeseori ai spus că nu vei mai răzbi și nu vei mai ieși la limanuri bune niciodată. Viu este Domnul care îți vorbește. Dacă vei aștepta în tăcere, Ligaidus Canabie și Menebel, dacă vei sta la altar, Ligaidus Canabie și Amanavol, vei vedea izbăvirile care ți le voi da în acest an. Vei vedea ușile cum se vor deschide. Că-i dai tu scarabie. Și voi face trecere unora în fața oamenilor. Cu funcție, cu putere. Voi rabie și canabiele e diferit arăta puterea. Și dacă vei crede, spune Domnul, și nu vei ruge în iglidifalt, te vei clinti în credința ta. Iată, spune Domnul, șemene gladifalt, haina de medic am îmbrăcat-o. Și lui tu scarabie! Și voi lăsa, zemene gladifalt, în unele trupuri vindecări pe care omul nu mai le face, la care omul a ajuns neputincios și dă din umeri, dar ca să-mi arăt puterea mijlocul poporului, ca să-ți arăt dragostea care o am față de tine, voi lucra cu putere, cu semne și minuni. Vei fi o mărturie că Iisus trăiește și e viu. Ligaidus Canabie și Meneglodifel, lasă frământările, lasă neliniștea care te cuprinde în fiecare zi. Ligaidus Canabie și Meneglodifel, adeseori spui, Doamne, las la picioarele tale poverile, dar spune Domnul atât de repede ți le iei înapoi. Și le post în fiecare zi și adeseori suspini și spui că nu mai poți, dar oare cine ți-o spus să cari poverile? Baronii Scanilut, oare nu am eu putere să ridic poveri, să duc poveri? Jelabie, scalabie! Dar adeseori spune Domnul, tu singur ți le iei. Paranabie, glaiticut și ajungi să cârtești și să murmuri cum eu aș fi de vină, dar înțelege bine că eu nu-ți dau poveri. Piriglaidus Canabie și Menevol, dacă eu îți îngădui încercările,
tot eu îți dau putere să le duci. Rai tu, scalabie! Asta este Dumnezeu tău, care te iubește, care nu te-a uitat, nu te-a abandonat și nu te-a părăsit, ci veghează, îl ai glut perigot în orice vreme asupra ta și asupra cortului tău, ca să nu-ți lipsească pâinea, pacea și bucuria. Piralul gluibor! Deci, atât, vrăjmașul duce lupte în ribe scana glutiver în vremea aceasta, ca să iei pacea din corturi, să aducă tulburare soș și soție, să nu se mai înțeleagă între copii și părinți, pe ranoglobe semene godifol, să fie ceartă, să nu mai fie unitate, să nu mai fie unitate la altar, spune Domnul, și astfel el să aibă de câștigat. Dar astăzi îți spun, trezește-te, ridică-te, unește-te, spune Domnul, luptă-te și vei vedea că biruințele vor veni. Amin.